A fost odată un doctor care era la ora de noapte. Acesta abia terminase operație. A intrat în lift să coboare la subsol. Înăuntru era o persoană. A stat de vorbă întâmplător cu respectiva. Liftul s-a oprit și o persoană, o femeie, vrea să intre. Acesta a împins-o din lift și a apăsat brutal pe buton. După ce liftul s-a închis, femeia din lift l-a întrebat de ce a fost nepoliticos. Acesta a spus că a fost femeia pe care tocmai a operat-o, murise în timpul operației. Nu ai văzut acea brățară de la mână? Care? Asta?